Salut și bine te regăsesc! Există ceva aproape magic în momentul în care o sămânță începe să germineze și să devină o plantă. Pentru ca acest proces să pornească bine, mediul în care așezăm sămânța joacă un rol esențial. Alegerea mediului de creștere potrivit este una dintre cele mai importante piese ale puzzle-ului. Mergem mai departe cu seria despre pornirea răsadurilor folosind tehnica cuburilor de pământ, soil blocking, și în acest videoclip îți voi arăta cum realizezi efectiv cuburile. Vei vedea cum poți pune în practică această metodă de pornire a răsadurilor și ce ingrediente voi folosi pentru pregătirea mediului de germinare, de ce le-am ales pe fiecare în parte, câtă apă se folosește pentru pregătirea substratului și care sunt caracteristicile pe care amestecul final trebuie să le aibă. Urmărește videoclipul până la final și vei descoperi o surpriză care sper că te va bucura, așa cum m-a încântat și pe mine când am aflat de ea. Și dacă nu ai văzut primul episod din această serie despre soil blocking, îți recomand să începi cu el. Acolo explic pe larg despre beneficiile tehnicii, provocările ei și de ce merită folosită. Așa că hai să începem! Mai întâi, hai să lămurim partea de compoziție. Ce ingrediente am ales pentru pregătirea substratului și de ce a ajuns fiecare dintre ele pe listă. Un substrat bun pentru soil blocking trebuie să aibă o structură stabilă, adică să putem realiza un cub care își păstrează forma, dar care să rămână în același timp poros și aerat pentru a facilita dezvoltarea rădăcinilor. Am găsit în mediul online nenumărate rețete pentru pregătirea substratului. Pornind de la rețeta de bază a lui Eliot Coleman, oamenii au creat tot felul de variațiuni, de la unele foarte simple până la altele mult mai complexe, cu mai multe ingrediente, unele destul de greu de găsit. Această multitudine de rețete poate crea o ușoară confuzie pentru cei care nu au mai folosit această tehnică până acum. Ce să folosesc, cât să pun, de unde iau ingredientele. Așa că, în loc să caut rețeta pe care să o urmez, am decis să aplic principiul permaculturii, problema este soluția, și să-mi răspund la întrebarea: care sunt proprietățile pe care un mediu sănătos de creștere a răsadurilor ar trebui să le aibă? Pentru că odată înțelese aceste proprietăți, ingredientele se vor arăta de la sine. Așadar, un mediu optim de creștere a răsadurilor trebuie să aibă minim următoarele proprietăți. Prima proprietate este să fie aerat. Toate culturile pe care le regăsim în mod frecvent într-o grădină au nevoie de un sol aerat în care oxigenul să circule. Mediile de creștere a plantelor în care există un nivel scăzut de oxigen sau în care el lipsește favorizează dezvoltarea microorganismelor anaerobe asociate proceselor de putrefacție. Ele creează stres și boli pentru plante. De aceea, pentru răsaduri avem nevoie de un substrat aerat în care oxigenul să poată circula ușor. Pentru a crea un mix aerat, avem la dispoziție materiale ce se găsesc cu ușurință și sunt sigure pentru mediu și plante. Fibra de cocos, perlitul sau vermiculitul. Materialele minerale din substrat ajută la menținerea unei structuri stabile și poroase, prevenind compactarea și permițând aerului și apei să circule mai ușor prin amestec. A doua proprietate este să fie bogat în nutrienți accesibili plantelor. Elaine Ingham a susținut mereu că în toate solurile există toți nutrienții de care plantele au nevoie, chiar și într-o linguriță de nisip. Problema este accesibilitatea lor pentru plante. Aici trebuie să vă spun că am avut cea mai mare provocare: să găsesc baza potrivită pentru amestec. 99% din opțiunile de pământ universal sau pământ de răsaduri pe care le-am găsit în magazinele fizice sau online au două neajunsuri foarte mari. Primul este acela că includ turba. Iar extragerea turbei este un proces extrem de destructiv. Turbăriile sunt niște ecosisteme extrem de valoroase și foarte fragile. Din păcate, în ultimele decenii le-am pierdut într-un ritm alarmant. Al doilea neajuns este acela că majoritatea substraturilor sunt prefertilizate cu fertilizatori sintetici. În alegerea bazei pentru substratul de germinare, orientați-vă către cele cu un conținut cât mai mare de materie organică și cât mai mic de argilă. Am găsit un substrat pe care atunci când l-am testat am crezut că realizez cărămizi de zidărie și nu cuburi pentru răsaduri. Pur și simplu, odată udat, s-a făcut calutul de modelat. Asta se întâmplă atunci când substratul conține prea multă argilă.
Aceasta reține multă apă și face ca materialul să devină lipicios și greu de aerat. Pentru soil blocking avem nevoie de un substrat care își poate păstra forma, dar fără să devină compact. Altfel, rădăcinile nu vor avea suficient aer. În cele din urmă, după multe căutări, am reușit să găsesc un substrat bio, bogat în materie organică, fără turbă și cu fertilizator organic din guano de păsări marine. A treia proprietate a unui substrat optim pentru germinare este să conțină rezerve de nutrienți cu eliberare lentă, adică să fie bogat în materie organică. Materia organică funcționează ca o rezervă de nutrienți care sunt eliberați treptat pe măsură ce microorganismele o descompun. Pe lângă materia organică, un substrat bun pentru creșterea răsadurilor are nevoie și de o componentă minerală. Ea contribuie la stabilitatea structurii și aduce un aport de minerale și oligoelemente importante pentru plante. A patra proprietate de pe lista mea și cea mai importantă pentru mine este să fie bogat în microbiologie benefică, adică să am un substrat viu de germinare și creștere. Dacă microbiologia lipsește, atunci toți nutrienții pe care îi avem în materialele din substrat nu pot fi transformați și făcuți disponibili plantelor. Mai mult, fără o microbiologie benefică care să colonizeze planta atât la nivelul rădăcinilor cât și în partea aeriană, țesuturile rămân descoperite microorganismelor patogene. Mulți grădinari pierd răsaduri datorită bolilor care apar în fazele inițiale de creștere a plantelor. Și, deși se practică, sterilizarea substratului nu este soluția. Un substrat steril nu rămâne pentru mult timp gol din punct de vedere biologic. El va fi colonizat inevitabil de microorganismele care ajung primele în el. De aceea, soluția nu este să eliminăm viața din substrat prin sterilizare, ci să inoculăm mediul de creștere și să aducem microbiologie benefică încă de la început. Pentru a crea un substrat viu, eu am ales vermicompostul și microorganismele eficiente. Pentru mine, vermicompostul este în cultivarea plantelor cum este sarea în bucate. Este acel ingredient care aduce viață, aduce microorganisme benefice și nutrienți care sunt imediat accesibili plantelor. Așa că am luat legătura cu Go Biohumus, partenerul meu de încredere cu care colaborez deja de 3 ani, și ei m-au ajutat imediat cu un nou lot de vermicompost de cea mai bună calitate. Și nu doar că mi-au venit în ajutor, dar echipa Go Biohumus a fost deschisă să susțină și comunitatea AIP, oferindu-ne din nou un cod de discount de 20% la biohumusul pe care ei îl produc cu atâta grijă și dedicare în ferma lor de vermicompostare. Vei afla la final care este codul și cum îl poți utiliza. Alături de microbiologia benefică pe care vermicompostul o aduce, microorganismele eficiente sunt următorii mei parteneri de încredere cu care lucrez îndeaproape pentru a crea sol viu. Microorganismele eficiente sunt culturi microbiene lichide alcătuite dintr-un consorțiu de bacterii și drojdii atent selectate. Ele favorizează dezvoltarea microorganismelor benefice și limitează înmulțirea microorganismelor nedorite. În acest fel, ele susțin echilibrul ecologic și împiedică răspândirea microorganismelor dăunătoare. Contribuie la sănătatea mediului, permițând microorganismelor benefice să devină dominante și reduc procesele de putrefacție. Pentru a inocula substratul cu microorganisme eficiente, eu am ales să folosesc soluția Roots sau rădăcini. Aceasta are două funcții importante. Aduce microorganismele eficiente în substrat și este special concepută pentru a susține dezvoltarea unor rădăcini puternice și sănătoase. Este foarte concentrată, așa că am nevoie de o cantitate foarte mică de soluție, 10 ml la 1 litru de apă, în această fază de pregătire a substratului. Ulterior, pentru udările de întreținere a răsadurilor, voi utiliza o diluție de 5 ml la 5 litri de apă. După ce răsadurile au dezvoltat 2-4 frunze adevărate, voi introduce și soluția cu EM Plants
pentru creșterea și dezvoltarea plantelor. Iată deci cum s-a conturat mixul meu pentru pornirea răsadurilor. Substrat de bază bogat în materie organică, fără turbă și cu fertilizator natural din guano de păsări marine, vermicompost în concentrație de 20-25% din volumul substratului de bază, perlit în concentrație de 10-15% din volumul cumulat al substratului de bază și al vermicompostului, soluția cu microorganisme eficiente Roots în concentrație de 10 ml la 1 litru de apă. Și mai întâi am să cer substratul și vermicompostul pentru a îndepărta eventualele bucăți mai mari de materie organică. În cazul cuburilor mini, o osită cu ochiuri de 6 mm este ideală. În cazul cuburilor mai mari de 4 sau 5 cm, materialele se pot cerne și cu o osită cu ochiuri de 1 cm. Este important ca amestecul să nu conțină bucăți prea mari de material, astfel încât presa să poată forma cuburi bine definite. Acum că le-am cernut, am să le amestec în proporțiile pe care le-am menționat anterior, folosind o cană gradată. Este ideal să amestecăm materialele, orice ingrediente ați alege să folosiți, înainte să adăugăm apa, pentru a le putea încorpora cât mai bine unele cu altele. După ce le-am omogenizat cât mai bine, adăugăm apa. Am să dizolv cei 10 ml de Roots, un căpăcel, într-un litru de apă. Pentru formarea corectă a cuburilor, va fi nevoie să adaug mai multă apă decât aș adăuga în mod normal pentru substraturile puse în alveole. E ușor neobișnuit, însă asta este o particularitate a acestei metode. Când strâng în pumn amestecul, trebuie să curgă apă printre degete. Când desfac pumnul, amestecul trebuie să rămână legat, însă nu compactat, adică dacă îl apăs, el se sfărâmă, nu este calutul pentru cărămizi. Această consistență ne arată că substratul are o structură bună, suficient de legată încât să formeze cuburi stabile, dar destul de aerată încât rădăcinile să poată respira. Găsirea cantității potrivite de apă poate necesita puțină experimentare, așa că cel mai bine este să nu uzi tot materialul pregătit deodată. Dacă pui cumva prea multă apă, poți adăuga din materialul uscat și astfel îi reglezi hidratarea. Cel mai bine până te obișnuiești este să faci porții mai mici. După câteva loturi vei începe să-ți dai seama cam care trebuie să fie consistența și cum trebuie să se simtă amestecul hidratat. În procesul de formare a cuburilor, un șpaclu este de mare ajutor. Poți fie să umpli, fie să cureți excesul.
O metodă simplă de a verifica dacă am obținut consistența și hidratarea potrivite pentru substratul de germinare este să luăm un cub de pământ și să îl aruncăm ușor în aer. După cum vezi, cubul nu s-a deformat, nu s-a sfărâmat și-a păstrat forma cu care a ieșit din presă, ceea ce îmi spune că umiditatea este la nivelul potrivit, granulația este ok și mai mult, dacă am să îl sfărâm, da? Vreau să vezi cât de ușor, uite cât de ușor și cât de frumos se sfărâmă. Da? Asta îmi spune că rădăcinile nu vor avea dificultăți în a se dezvolta în cubul de pământ. Îți spuneam în primul episod al acestei serii că repicarea cuburilor mai mici în cuburi mai mari se face cu foarte mare ușurință datorită inserturilor speciale cu care presa de 5 cm vine. Hai să-ți arăt cât de simplu este. Cuburile sunt pregătite și ce mi-a rămas de făcut este să așez semințele. Însă despre semințe, germinare și îngrijirea răsadurilor îți voi vorbi în următorul episod. Tot acolo am să-ți detaliez și un mic experiment pe care urmează să îl fac. Dacă ești la început cu această tehnică, îți recomand să vezi și primul episod al seriei. Acolo am explicat în detaliu cum funcționează soil blocking și care sunt avantajele metodei. Îți reamintesc de codul de discount AIP20 oferit cu drag de prietenii noștri de la GoBioHumus, cod de care poți beneficia începând de astăzi, 16 martie și până pe 16 aprilie, atât pentru a-ți porni răsadurile, cât și pentru a aduce un aport de microbiologie benefică atât de necesar în grădina ta. Vei vedea diferențele în sănătatea și productivitatea culturilor tale. Codul AIP20 îl folosești în coșul de cumpărături pe site-ul GoBioHumus. Dacă nu cunoști încă toate beneficiile utilizării vermicompostului în cultivarea plantelor, te încurajez cu drag să urmărești videoclipurile despre vermicompost și realizarea unei ferme de râme pe care le-am publicat anul trecut și pe care le găsești aici pe canal. În ceea ce privește soluțiile pe bază de microorganisme eficiente pe care le-ai văzut în acest clip, pe acestea le găsești pe grădinify.ro, universul microorganismelor eficiente. Până data viitoare, îți doresc toate cele bune și spor la răsaduri!